toate hainele uscate, plecăm a doua zi tot fără să plouă. Dar când trecem râul Ota, ne dăm seama că e mai nasol ca ieri. Râul mai crescuse cu cel puțin 1 metru. Iar parcarea magazinului de unde făcuserăm ieri cumpărături era inundată. Și râul Logan era până sub pod. Plouase toată noaptea. Dar eram pe E6, ei zic highway. Ce putea să se întâmple? Mă gândesc că nu va merge șoseaua tot pe lângă râu. Și bineînțeles că, la fel ca și ieri, a început să plouă cât eram pe drum. Dar de ce am fi noi uscați? Și văd și primele semne de viitură. Opa, asta nu e bine. Apar niște pâraie care vin de pe deal. Cred că nu e bine nici asta. Dar măcar eram la înălțime. Doar că luminile de girofaruri din depărtare nu înseamnă nimic bun. Apă pe drum, aici, sus pe deal. Se pare că au scos norvegienii utilajele grele. Și bine au făcut, pentru că imediat mai încolo drumul era acoperit de noroi. Nu mai era doar apă. Iar și mai încolo se pare că a cam luat apa lucrurile din gospodăriile oamenilor. E clar că râul a ieșit din albie și drumul coboară spre apă. Nici asta nu poate să fie bine. Și nu e, dar e prima aluviune curățată de pe drum. Asta ne face puțin încrezători, se lucrează. Însă apa care curge încet de pe coastă se adună unde-i drumul cel mai jos. Cu Iulia pe urmele mele facem împreună prima trecere prin apă. Aproximativ 25 de centimetri adâncime. Nu e grav. Intrăm în sfârșit pe autostradă. Ce aventură! În dreapta, râul era destul de aproape de drum. Dar ce în stânga? Tot apă. Asta nu-i bine deloc. Și imediat descoperim de unde e apa din stânga. A trecut râul peste drum. N-acum să trecem și noi. Asta e mai adâncă. O îmbărbătesc pe Iulia și, cu ochii în oglindă, trec porțiunea. Apăreau case inundate ca aia din stânga. Pluteau baloții în apă și apare și primul stop. Coloană de mașini. Opa! Românește, o iau pe lângă coloană și mă duc să văd care e problema. Omul din excavator îmi spune că în față e blocat drumul și să o iau pe ruta ocolitoare pe coastă. Îi spun Iuliei să se întoarcă și să mergem pe ruta ocolitoare. Aici iar era curățată șoseaua. Asta era viitura care era curățată și jos pe E6. Gata, coborâm la drumul principal. N-a fost așa de rău. Nici nu ieșim bine iar în E6, că dăm de o nouă coadă. De data asta pare că e mult mai serioasă treaba. Șoseaua e jumătate inundată și o imensă aluviune cu brazi prinși în ea închidea drumul. Nu era niciun utilaj, așa că mergem înapoi la benzinărie să evaluăm situația. Am început să ne uităm care sunt opțiunile. Pe ambele maluri, urcările sau coborârile de pe coastă arătau abrupt. Doar că descoperă altă problemă. Plăcuțele de spate, noi la plecare, sunt complet uzate. Asta mai lipsea. După vreo oră și jumătate, mă duc să văd dacă au venit utilajele și curăță drumul. Da, de unde? Nu era mișcat niciun brăduț din torent. Era clar că aveam de ocolit. Și nici muncitorul de la drumuri și nici pompierul din prima mașină nu știau dacă azi se eliberează drumul.
Uitându-ne noi după trafic, vedem că se urcă pe deal, cam pe unde am venit, și merg camperele pe acolo. Văzut de sus, râul Logan e împrăștiat pe toată valea. Chiar și aici sus, viiturile au lovit destul de tare, dar măcar se lucrează și se curăță drumul. Ce am uitat să spun este că am aflat de la un motociclist ajuns și el în benzinărie, unde am băut cafea, că înspre Ota s-a închis complet E6, având un tunel inundat. Deci nu aveam soluție decât să mergem înainte. Ajunși din nou la E6, am văzut că circulația era oprită la intersecția asta. Nu lăsa pe nimeni să treacă. Tare urât sentimentul ăla de nesiguranță. Oare putem ieși din asta? Mama natură își arăta puterea. La intrarea în Favong, intersecția principală era inundată, așa că ne-am luat după mașinile care mergeau pe stânga drumului, iar la final, drumul era un fel de baraj și am putut trece. Se vede în față camionul care trece prin apă. Nu era situația roz nici aici. De fapt, nici nu știu de ce mă așteptam să fie bine. Noi mergeam în aval, deci tot mai mulți afluenți alimentau râul. Ajunși în centru, descoper că E6 e complet sub ape, dar în parcare văzuserăm două motociclete. Erau doi motocicliști ce veneau dinspre Oslo și vreau să meargă pe Trollstigen. Au realizat că nu se poate și mergeau înapoi pe drumul pe care veniseră și care era practicabil. Așa că ne-am agățat de ei în speranța că poate scăpăm din munți, că doar știau drumul înapoi. De sus, situația se vedea clar că e rea. La ieșirea în E6 ne dăm seama că apa urcă. Motocicliștii ne-au spus că acolo nu fusese deloc apă pe drum. Apa era lângă drum, dar cred că faptul că acum eram în dreptul lacului Losna mai liniștea creșterea nivelului. În Oyer ne despărțim de băieți cu mulțumirile de rigoare. Am scăpat. De inundații, dar nu de ploaie. La intrarea în Oslo prindem oră de vârf și, bineînțeles, ploaie. Dar după câțiva kilometri apare soarele. Parcă așa mai merge. Oslo, venim! Câți kilometri am făcut? 7003. 3. Aici ne-am întâlnit cu Mihai, un prieten care mi-a cumpărat plăcuțele de frână și cu care am băut o bere. Dimineața am luat-o la picior puțin prin Oslo să luăm micul dejun în centru. Zis și făcut. De aici, lucrurile erau foarte simple. Ne întorceam pe uscat înspre Hamburg pentru că bacul de la Kristiansand era complet închis din cauza furtunii de pe mare. Așa că am decis să ne oprim la Göteborg, Copenhaga și Hamburg. Deci vom merge pe autostradă și vom lua pulsul orașelor acestora. Ziua următoare mergem pe lângă Malmö și stăm la prietenul nostru Dexter, cu care mergem în Copenhaga. Ne luăm la revedere de la Dex și Maria și ne dăm drumul pe trecerea dintre Suedia și Danemarca. Jumătate pod, jumătate tunel.
ultimă intrare, prin gura deschisă a bacului de Rotbyhaven, ne îmbarcăm pentru Germania. Ultima țară în care motociclim în tura asta. Din Hamburg vom trimite motocicletele acasă cu un transportator. Și nu puteam încheia tura asta decât pe ploaie. Ajunși în fața hotelului, unde aveam rezervare, știm că tura motociclistică s-a încheiat cu bine. Suntem amândoi ok. Am terminat tura cu bine. Să vizităm și Hamburgul acum. Am urcat motocicletele în microbuz și le-am dat drumul spre casă. Seara aterizăm și noi acasă și mâncăm o ciorbă caldă. După 2 zile vin și motocicletele. Le dăm jos din dubă și acum putem spune că tura s-a terminat cu bine. Și-am venit acasă! 2 rideri, 2 motociclete, 8000 de kilometri, 12 țări, 3 săptămâni și un final ud.